astăzi că dați trip. Yeah! Of, pe sau de acolo. Ala, salut! Cine e? Dorin. La pilgrimire la Drușa. Bossul Andrușa. Ok, boss la Drușa. Astăzi că dați trip. Hai să ne jucăm. Ok, așa. Nu pune capotul, bun? Te spun motorul. Hehehe, mai bine lasă. Da, mă enervează. Spun mai întâi capotul sau apoi eu te spun motorul te smăchez? Așa, pune tot benzină și vrei să facem acest Pune video. câte benzină. Așa, dar și vrei să facem acest video. Bă, I don't know vere, adică... Așa, zi-le era. Și ne jucăm. Yeah! Cu Nica, cu nimeni. Ok. Sper să uite cineva, dar mă tin la zuite nimeni. Ah, Nu ți pierdem pantaloni. așa, chestii ortodoxe nu-ți face aici. Haide, tu trebuie să pune benzina. Asta e gaz. Nu contează. Vrei să pui apă în benzină, că nu știu ce să fac. Că până avem apă. Ei, nu știu. Vedere? Hai, pune. Ăla e gol, să mă tige. Nu vede. Da, e gol. Deci vreau să o dirige. Da. Așa, vezi, ce zici? Vezi tu scudeu sau eu? Eu. Ok, tu conduci. Și nu-ți spălă. Următorul episod ați conduc eu. Apreciez. Deși? Deloc. Haide. Haide! Haide să mă întâlni mâncăm. Care? Te spunem bagasic. Eu, mâncăm. Ce? O dispărut tu, bă. Tot rău. Am mâncat eu. Te mâna mea, da? Bă, de mâna ta vreau, am mâncat eu. Wow. Chesc. Eu un scurs trece, dar eu am pus scurs. Dar cum să mai lichios, că nu mă știu. În primul nu te mai jucat. Tu dă mai lichid aici. Nu știu frumos am pus-o. Bă. Fugi mea de Dorino. Nu cred. Dă-ți un like ca data viitoare să fugi în prânz. Nu știu ce fac, file. Pune mai normale. Acolo și-au rost. Ce? Bă, dacă obiect, mă beau. Haide, mă, să mâncăm. Ok. Pui pas mâncare. Pistol avem? Nu avem. Ei, l-avem, avem geam. Nu știu, e rost la geam. Adea. Ce? Scoți roată pe ce? Ce? Bă, ai frâne, ai trasă? E tras. Bă. Ia uite jos. Ce? Uite-ți. Ce? Ia uite mașina. Am vrut să ne pornim acum. Așa, am încercat să pornim mașina. Era mai chestie de aici. Hai să iei rapid. O leacă să uit tot să dau mai set. Eu nu dau. Așa. Cum îl dau? Este setare, este... Așa, am dat leacă să uit mai set ca să aud mai bine. Am lăsat o leacă să-mi scrie mai bine. Dar bun tine. Știi că prinde mașina să o luai? Cred. Pui. Wow. Ne vedem la următoarea destinare. Am ajuns doar că au căzut în jos și știți de discotez nu da dacă dau jos. Nu te dau în jos de video. Și mă fac. Bine de băt. Că de greșeală... Nu, pornește. Nu știu că să... Pornește eu, să mă... E pornite ai omului. Bine. Nu știu că să te... Eu nu știu la mașină. Eu nu știu că la mașină să poți să faci. Ești om, mă? Eu n-am vrut să faci rău. Nu știu. Omul iau hală și... Iau câte de câte văd. Acest om. Lasă-mă mâncă. Vezi la următorul episod când faci... Ok, Saudi. Vezi la următorul episod când să iau mașină și bechere. Toată lumea îți dai bani și contești. Fugi pa, Cum?
Fac eu film. Fac o ea cu film. Tu și-a pușcat, nu și-a pușcat. Măcar atât știu. Gata. Gata, wow. Păi ce mă merge, mă? Erau doi zombies. Deci erau. Dar să opresc motorul. Dar nu știu. Mai sunt calei. Nu mai sunt. Dar cu teo ai, Tibi. Ne uităm și el. Bă, dacă găsești un motor, apoi... L-am găsit! Ce? Uite și puternic ăsta. E 3 ori mai puternic decât ăsta. De arată să văd. Să văd doar. Oho. Asta e mititiala e ăsta care i-am făcut. Ce face pe ăsta, aruncăm? Al vălei, mai ce facem noi. Dai pâlin? Uite. Dai pâlin. O, e și bun. Dar pune motorul ăsta în spate, că în caz dacă nu mai avem oloi. Dar pe ce ca să merg mai repede? Hai să mâncăm deja. Hai, că bea, hai, ce vedem. Puteți să mă uităm și pe așa. O, uite un far. De godă. Așa? Am găsit o grenadă. Ce uite deja? Te dau cu Oleg. L-am aruncat, da. Unde? Saudi! La ordine. Auzi, șepi din... Așa... Din nou. Hai, adu, să facem așa din nou. Deci iar se ascunde. Da. Dar cum le-au mărtei moștile și ele? Și erau. Era ordine. Alghilii și erau. Să uite așa. Dar speram. Dar mai bine nu existau. Erau oței și să uite, măi. Dar nici eu. Eu am văzut că de la bomba așa e. De tot la fel. Așa. Hai că avem de pus benzină. Adică cum uite? Așa. Da. Cum e bomba pusă? Bașul ăla. Tot eu conduc. Da, știu, clasic. Eu la următorul episod ați conduc eu. Așa, bine, s-a terminat. Deci gata. Deci eu sunt repetitul termin. Uite chiar ca pe cura. Mai bine, gata? Gata. Haide. Trebuie să închid capacul. Bă, dar stai să mâncăm. Iar. Să mâncăm tot mâncare. Nu. Da, mă, dar eu. Nu mănânci neca. Mâncare luat, așa e. Gata. Nu știu. Gata, haide. Îți dau foc. Nu-ți dau. Haide, lasă așa e. N-am timp. Așa, în video la următoare instalații din nou. Nu. Hai. Uite, nu! Oi, le-au distrus băieți. Oi, așa le-am întors. Chiar am ajuns la 900 de kilometri și n-am ajuns nicăieri. Eu știu că în față este. Și văd așa. Nu vă dau drum. Sau nu văd nica. E niciodată. Ale vedem următoarea instalație. Băieți și fete, am asudat. Uite, nu v-am observat. Ai, și eu n-am observat. Dacă era muntele. Băi, este bomba aia mică. Pui, iarăși pui. E pe gaz. Oprește aici, oprește. Ui, ce se întâmplă? Da, Da, eu o să-i, eu o să-i. da, o dă jos. Dar cum o dă jos? Bă, așa. Dacă brăt. Scoate arbile. Scoate arbile. Scoate arbile. Eu n-am scos nicăieri. Da, eu scos. Scoate arbile, omul. Mă, unde trebuie. Așa, e la Barbie. Și mai n-ai. Da, băi, Stai dacă îmi pun eu. l-am uitat să le pun. Parcă aveam, dar mai am. Las că muștea ele. Tot distrage atenția la baboșocul ăla. Hai zombie. E tot babagocul. Vine nu țăgranele încă. Vrei știi, mușca. Uite, să aude. Așa te dai sunetul mai aici. Tot am dat.
Băi, sper să te omoare! Mor! Bă! Băi, eu să mă mor. Da, pe dropă. În sfârșit le-ai omorât. Oi, te da, sunt multe. Dar sper să mai fie albini. Fie. Da, să nu strică nașa, bă, și e să-i. Pistol. Mă, să-i șoartă mașină în coș. Dar și am indicat Ce de tu să-i să. șoartă mașină? Uite pe motoare. Mâncare. Bă, Eu. asta Pe motor. așa, am înțeles ideea. Știi de ce? De muștri, de era grenade. Așa e gata? Am avut grenade. Băi! De era grenade. Oh, gata. Așa când vezi o grenadă să lua aruși. Sunt albini. Mă, haidem. De ui. Uite, tu ai puțin viață. Așa, ai. Hai. Nu vezi. Toarce mașina. Am înțeles ideea. Uite. Când vezi o grenadă, tu să... O fac, să las tu. Când le zic și... Băi, mașina. Ce fac de... A, gata. Așa, Gata, întoarce. haide. Întoarce mașina. Așa. Haide pe stradă, dar nu pe căi. Dar și eu. Băi, ușa ta, nu zice. Era un pistol acolo, dar nu e interesant. Băieți, fetele, uitați la următoarea stilă. Oh, am uitat următoarea stilă, nu prea departe. A, dar iar zombie ghise. Uite, pe așa strig. Uite, A, nu voi. dar dă-te mai departe. Poate mă arăt eu. Și chiar vine după noi. Și vii? De greu ori să scodeți și să scoți arme. Băi, la de fură noi. Dacă îți dau eu. Băi, hai, Să o la. las că mie îmi trebuie. Dar și Lia nu trebuie, da? Să nu pot, nu, dacă nu se poate mult. Așa. Evident. Dă-mă să le arde. Da. Mersi. O, ai, liniți în coa. Poate nu iar, mă. Acolo-i. Job. Nu-i gelor. Hai, în coa. Gata, unul l-am omorât. Pe prima și pe a doilea. L-am omorât. Acum trebuie să vin eu. E pușcată? Acum gata. Hai că vin cu mașina. Nu pot. Arma asta arată că nu pot să pun la mine, iată. Da, că nu mi-o dai mine. Oho, și motor. Uite, dă să o punem la mașină. Da. Și o grenadă. Pista veche aruncăm. Dar stai că trebuie un motor. Când găsim o mașină. Da, uite, dacă găsim. Da. Haide. Nu, dacă găsim numai. Să o întoarcem înapoi. Are unul. Dar e plin decât acela. E plin. Scoate-l. Schide capotul și hai. Dacă m-am băgat și eu mașina. Da. Eu și dă capul ei. Acolo bagaj, cazi ceva. Da, Dar e plin. O, da, e plin motorul ăsta. Adică, e și mare. dar și mari, nu știu plin. Haide să mai este bine. Să zicem, o, să... Gata, nu mai este nimic interesant. Haide. Haide. Ce? Da, Da, uite. A dat, așa. Deci ce? Deci acolo, deci. Uite acolo. Eu, tu, Ce? tu aude. O, Bă, dar mă pic eu. Că mi era bla să aude. pauză ce pic. Așa, am pornit mașina, să vedem cum se aude. Unde e? Să aude tău. Leacă și ușor, dacă Să spune. putem să... Poți să dai leacă și ușor. Așa îți faci. Așa, beghin. Dai, hai torci-te. Oho, E viitorul. e tor, E mă. viitorul în gură. E pus motorul să aude. Ce? Da, am pus. Hai că am pus acum. E pus-o? Da. Am spus secundele. Am văzut Billy prin. Am căzut din sub coartă. Hai alt joc. Alt joc. Așa. Am căzut. Cam atât episodul. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, să nu uitați să dați like, subscribe și ne vedem data viitoare. Aici am fost adus așa. Prințe.
Da, băi, hai, la revedere!